Salut! O nouă aventură de data aceasta, plimbare cu caiacul în peștera Topolnița. Peștera se află la 30 de kilometri de Drobeta Turnul Severin. Este un loc deosebit și o experiență inedită. Adrenalină, încântare, peisaj pitoresc și aventură pe toate le poți experimenta aici. Apare o adâncime de peste 5 metri și o temperatură de 8 grade. Peștera este deschisă o dată pe an. Plimbarea se face împreună cu un salvamontist. Salut! O nouă aventură de data aceasta, plimbare cu caiacul în peștera Topolnița. Peștera se află la 30 de kilometri de Drobeta Turnul Severin. Este un loc deosebit și o experiență inedită. Adrenalină, încântare, peisaj pitoresc și aventură pe toate le poți experimenta aici. Apare o adâncime de peste 5 metri și o temperatură de 8 grade. Peștera este deschisă o dată pe an. Plimbarea se face împreună cu un salvamontist.